Bun găsit tuturor la horoscopul lunii ianuarie 2021. Ianuarie 2021 va fi o lună haotică pentru mulți oameni. În prima lună a acestui an, în mod clar, nu merită să vă investiți toate eforturile, timpul și capitalul în întreprinderi ambițioase. Este mult mai rațional să petreceți această lună cercetând cu atenție terenul pentru afacerile viitoare, recuperându-vă încet după o lungă vacanță, dedicând timp sănătății. Evenimentele din ianuarie, în ansamblu, vor fi pozitive pentru mulți, deși este încă dificil de înțeles unde vor conduce și ce consecințe vor avea. Anul 2021 va fi dominat de planeta roșie. Este obișnuit să se numească Marte războinica, a cărei poziție retrogradă provoacă dezastre naturale și catastrofe sociale. Prima veste minunată este că pe tot parcursul lunii ianuarie și în toate lunile următoare din 2021, Marte nu va fi retrograd. Aceasta înseamnă că ar trebui să ne așteptăm la asistență de la planeta roșie, nu la dezastre. Deja în ianuarie va deveni clar că cea mai persistentă și îndrăzneață dintre planete este capabilă să insufle aceste calități în caracterul chiar și a celui mai modest om. A doua planetă prietenoasă pentru noi va fi Saturn. Domnul timpului este calm și fără grabă. Aceste caracteristici se vor încadra armonios în atmosfera din ianuarie. În puterea lui Saturn merită să dedici timp planificării afacerilor viitoare, întocmind un plan detaliat și găsind surse de reîncărcare a energiei. Saturn și Marte ne oferă pace și stabilitate în majoritatea sferelor vieții, dar datorită uniunii lui Mercur cu Uranus și poziția retrogradă a acestor planete, nu va permite majorității să atingă noi înălțimi într-o lună în general favorabilă și calmă. Mercur, supravegherea succesului material, te va obliga să strângi centura. Ianuarie, cu siguranță, nu este potrivit pentru achiziții majore sau pentru începutul dezvoltării financiare. La rândul său, Uranus negativ ne va priva de idei prospere și luminoase. De aceea, mulți, deși vor simți o creștere a forței și energiei, nu vor găsi direcția în care ar trebui să fie folosită. Jupiter va favoriza semnele de apă, Racul, Scorpionul, Peștii și semnele de aer, Balanța, Vărsătorul, Gemenii, la începutul anului 2021. Va exista dorința de a reuși în afacerile profesionale sau de a crește statutul public. Luna aceasta va da tonul caracterului anului, dacă va fi cheltuit pentru un studiu cuprinzător al realizărilor viitoare. Reprezentanții elementului Pământ, Capricornul, Fecioara, Taurul, în ianuarie 2021 pot conta pe o atitudine favorabilă din partea iubitoarei Venus. În timp ce lumea se trezește din somnul de anul nou, semnele enumerate pot întâlni dragostea, pot înregistra o căsătorie, pot experimenta o pasiune puternică pentru o persoană deja familiară. Elementele focului, leul, săgetătorul și berbecul vor fi susținute în mod neașteptat de Neptun. Cea mai emoțională dintre planete va învăța aceste semne să găsească plăcere. Acesta este un moment bun pentru informare și introspecție aprofundată. Scorpionii vor avea o atitudine filozofică față de viață în ianuarie 2021. Reprezentanții acestui semn vor înceta să lupte ca un pește pe uscat pentru a-și atinge un scop dificil legat fie de o carieră, fie de viața personală.
Nu trebuie să uităm că scorpionii au un lider permanent, Pluto, înzestrat cu un caracter extraordinar. Sub influența mentorului vostru, mulți dintre voi vor face câțiva pași impulsivi. De exemplu, veți spune cuiva o mulțime de lucruri inutile, veți face achiziții inutile și veți permite pasiunilor interzise să se aprindă. Așadar, controlează-ți comportamentul. Acest lucru te va ajuta să te protejezi de intrigile unor antagoniști destul de periculoși. Este vorba despre uniunea lui Mercur și Venus. Mercur poate interfera cu afacerile materiale, iar Venus, la rândul său, va invada sfera atașamentelor în dragoste. Va trebui să ții controlul prin a nu greși cu încăpățânare. Recunoaște-ți greșelile imediat ce le realizezi și încearcă să le remediezi. Dacă ești fără compromisuri cu tine însuți, vei experimenta un sentiment de libertate, independență, încredere și bunăstare morală, sentiment pe care ai face bine să-l exploatezi pe deplin pentru a lua inițiative îndrăznețe. Vei descoperi apoi ambiții frumoase, dar rezonabile, și vei avea mijloacele pentru a le satisface. Viața ta va fi supusă multor tulburări în acest timp și va trebui să fii flexibil pentru a îmbrățișa cu grație aceste schimbări. În ianuarie 2021 nu ar trebui să-ți faci griji cu privire la viața ta personală. Relațiile cu vechiul cerc de prieteni și cu un partener permanent vor fi pline de înțelegere reciprocă, încredere și căldură. Cu toate acestea, la sfârșitul acestei luni, o mică agitație nu este exclusă, provocată de știri inexacte. Este probabil ca totul să fie rezultatul unei neînțelegeri și datorită acesteia, viața ta de cuplu ar putea începe să traverseze o zonă de tensiune. Caută să remediezi situația fără a-i oferi vreo șansă de a escalada. Încearcă să porți un dialog sincer și calm cu partenerul și descopere defectele relației voastre. Nu ezita de asemenea să-i spui partenerului tău despre dorințele tale secrete și să asculți tot ceea ce sufletul tău pereche vrea să îți spună. Scorpionii care nu au găsit încă dragostea adevărată vor fi în mijlocul acestei ierni cu mare teamă să se apropie de cineva. Faptul este că riști să atragi atenția unei persoane nedemne, din cauza căreia o nouă rană va apărea în inima ta. Dar dacă ești îndrăgostit și ești deja într-o relație, vei ajunge să depui o cerere pentru legalizarea relației pentru căsătorie. Să știi că în această perioadă căsătoriile vor fi fericite și puternice. Acum, în luna ianuarie, farmecul și influența ta vor crește și mai mult. Folosește acest lucru pentru a rezolva problemele atât la locul de muncă cât și acasă. Dacă vrei să duci un stil de viață relaxat și să ai grijă de tine, rezolvă-ți toate întrebările acumulate în ianuarie și tot anul vei avea succes. Comportamentul atent nu va interfera cu scorpionii și în afacerile profesionale. La locul de muncă ar trebui să ai grijă să nu îți ofensezi colegii în niciun fel. Urmărește-ți cu atenție cuvintele și discută doar aspecte strict profesionale pe tot parcursul lunii ianuarie. Există șansa ca unul dintre colegii înșelători sau geloși pe succesul tău să te provoace în mod deliberat la comentarii negative despre șeful tău și apoi să citezi aceste cuvinte, provocând astfel daune ireparabile relației tale cu șeful. Dacă ai propria afacere, atunci cuvintele poate și mai târziu nu sunt potrivite în aceasta.
va trebui să cauți noi modalități de dezvoltare și vei găsi parteneri de încredere printre prieteni sau rude. Ei sunt cei care în această lună sunt capabili să-ți ofere sfaturi valoroase și să te sprijine sincer în procesul de activitate viguroasă. În această perioadă, capacitatea ta de a convinge va crește și, fără mult stres, vei putea obține ceea ce ai nevoie de la oameni. Ar trebui să te simți liber să începi negocierile și să vii cu inițiative. Dacă îți vei urmări nu numai propriul interes, ci și interesul celorlalți, autoritatea ta în rândul colegilor va crește la înălțimi fără precedent. Este foarte important să păstrezi o fermitate a minții, să înfrânezi emoțiile, să fii politicos, să nu dezvălui secretele tale și ale celorlalți. Demonstrează-ți calitățile de conducere altora și respectul și încrederea colegilor în tine va crește semnificativ. Scorpionii ar trebui să fie atenți cu finanțele lor în ianuarie 2021. Ai cheltuit deja mult cu sărbătoarea de anul nou. Prin urmare, o achiziție mare ar trebui amânată pentru o dată ulterioară. Uranus te sfătuiește să fii extrem de atent la cheltuieli și mai presus de toate te avertizează împotriva creditului pe termen lung. El te va face să îți dai seama că datoriile sunt ușor de contractat și cheltuielile chiar mai ușor de realizat, dar rambursările sunt extrem de dureroase și demoralizante. Evită cu orice preț datoriile și ferește-te de îndatorarea excesivă, precum ciuma. În ianuarie 2021, din punct de vedere al sănătății, scorpionii ar trebui în primul rând să se protejeze de răceli. Probabilitatea de a avea dureri în gât este acum destul de mare. În general, cea mai vulnerabilă zonă în aceste zile de iarnă sunt orele. Boala este cel mai adesea în așteptare atunci când corpul este slăbit. Deci, ia-ți timp să te odihnești și să te reîncarci. Ia în considerare o alimentație mai sănătoasă și mai echilibrată. De asemenea, nu uita să faci exerciții zilnice și mai presus de toate, nu te grăbi să iei medicamente la cea mai mică indispoziție. Bea vitamine pentru a întări sistemul imunitar și ferește-te de răceli. La sfârșitul lunii e posibil să aveți un impact asupra brâului, articulațiilor, mâinilor și degetelor. Alimentele bogate în vitamine îți pot umple corpul cu energie și vigoare. Este foarte util în această perioadă să faci exerciții fizice pentru mâini urmate de masajul lor. Multă sănătate vă doresc!